Una din cele mai comune probleme la vinete este atunci când florile lor cad de pe plantă fără a produce fructe. Când vinetele au flori, dar nu formează fructe, acest lucru se datorează uneia din două probleme. Prima, care poate provoca căderea florilor la vinete, este lipsa de apă, iar celălalt este lipsa de polenizare. Când o plantă de vinete este stresată, florile sale se vor usca și vor cădea fără a produce fructe. Cel mai frecvent motiv pentru care o vinetă se stresează este datorită lipsei de apă. Vinetele au nevoie de cel puțin de 2 udări masive pe săptămână și mai multă apă pe vreme caldă. Când este cald, apa este foarte probabil să se evapore rapid. De aceea, udările superficiale nu ajută foarte mult și este nevoie de o udare profundă pentru ca vinetele să-și formeze rădăcini adânci, care le ajută să găsească apă mai adânc în pământ și să-și uniformizeze nevoile de apă. Pentru ca apa să nu se evapore rapid, este nevoie și de mulcirea solului. O floare de vinete este în mod normal polenizată de vânt, ceea ce înseamnă că nu se bazează pe insecte, precum albine și fluturi pentru a o poleniza. O problemă de polenizare poate apărea atunci când condițiile meteorologice sunt nefavorabile, vremea este foarte umedă sau foarte caldă. Când aerul este foarte umed, umezeala face ca floarea vinetelor să devină foarte lipicioasă și nu poate cădea pe pistil pentru a poleniza floarea. Iar când vremea este caldă, polenul devine inactiv, deoarece planta nu poate suporta stresul unui fruct suplimentar împreună cu vremea foarte caldă. Iar planta avortează floarea pentru a nu se stresa mai mult. De aceea ar fi indicat să se realizeze polenizarea manuală. Aveți nevoie de o pensulă mică și curată și pe care o introduceți în florilor de vinete pe rând. În concluzie, cu puțină răbdare, cu udări masive, cu încercări de polenizare manuală, se poate obține o cultură de vinete bogată și reușită.